Skipidi Toilet 69, partea 1 este aici, așa că salutare fraților și bine v-am găsit la o nouă reacție a Skipidi Toilet. Efectiv, acum episoadele astea e numai cu părți, deci asta este prima parte din episodul 69 și deja în thumbnail văd o toaletă super ciudată, cu multe fierăstraie, cu ghiare, cu bombe, nu știu ce sunt din spate și arată extrem de creepy. Deci nu înțeleg ce se întâmple, dar dacă vă place acest episod, nu uitați să dați un like, subscribe pentru că vă ajută extrem de mult, să ne strângem și noi 1000 de abonați pe acest canal și o mare parte dintre voi care mă urmăriți clipurile nu sunteți abonați, deci ar trebui să vă abonați pentru că pierdeți foarte multe lucruri și nu uitați că în descriere aveți serverul meu de Discord unde mai vorbim, vă mai adus când postez episoade în casă YouTube dintre notificări. Și hai să vedem despre ce e vorba. Ok. Ține minte că data trecută am ajuns în zona asta roșie, care nu știu ce e. Și cu toaletele astea care arată super ciudat. Din ce perspectivă suntem? Ce barba aia? Suntem tot din perspectiva cameramanului cu despundătoarele sau? Cred că da. Dar sunt multe toate aici. Ăla arde acolo. Cred că aici e o zonă cu toalete pe care se fac experimente, cel mai probabil. S-au fost de-astea eșuate și se fac experimente, habar nu am, dar așa pare a fi zona asta, că după cum vedeți, toate toaletele astea sunt închise aici. Ăla hecuiește cu aparatul lui. Oh my god, ce e asta? Skipidi scheleți? Bro, ce se întâmplă aici? Asta e super ciudat. Ia uite-i pe ăștia ce dansează. Uite, ăla cu despundătoarele în față, atunci... Cine... Oh my god! E un hibrid! Dar voi vedeți cât de ciudat arată hibridul ăsta? Oh my god! Dă-i, mă! Dar, mamă! Bă, dar rezistent e! Bă, că a distrus! Ia! Bă, oh my god, sunt mai mulți! S-au deschis toate ușile alea și iese toți acum. Dar sunt mai mulți hibrizi din ăia. Și sunt și puternici. Hai că a hăcuit ăsta ușile. Haide, veniți toți! Aia nu e bine? Închide. Mamă, l-ați văzut pe ăla acolo? Hai bă, lăsați dasul și veniți aici! Cine e, bă? Cine e toaleta aia? Eu nu înțeleg. Parcă am mai văzut fața aia undeva, dar nu pot da seama unde. Asta nu știu unde am mai văzut fața aia. Dar știu că am mai văzut-o undeva, dar nu știu unde. Bă, e super ciudat. Ce se întâmplă în zona asta? Olea și-a pierdut câte o mână. Stai. Haide să... Mamă! S-a dus. Mamă, îl bate pentru că i-a lăsat pe ea în urmă. Da, îl bate acum pe ăsta. Bă, fără semne de-astea. Bă, care au scăpat de ei, dar i-a lăsat pe ea în urmă, bă! Și aici s-a terminat episodul, wow! Iar acum, fraților, suntem la episodul cu secrete
să vedem ce am ratat, să analizăm tot ce se întâmplă. Deci, hai să vedem. Hello everyone, Elite Cameraman here. It finally happened. The almighty episode 69 of Skipidi Toilet finally arrived, and it looks like the stakes keep on rising because at the end of today's episode, we saw that heroes have to make some hard choices and sacrifices for the greater good. But this was not all, because it seems like there was an important time skip between episode 68 and episode 69 part 1, and wherever the squad is, the further they go, the worse it gets. I already mentioned that this place might have been the bottom floor of the toilet bunker in my last analysis, and if we look at the description of the new episode... O descriere. Scott goes to the bottom floor full screen version. Okay. Da. Defuk seems to confirm this. With what we saw in today's episode, I think the squad is trying to either hunt down the scientist toilet or is trying to find the core of this. Da, încearcă să găsească pe scientist, că el a fugit aici, dar nu știm unde e. This bunker. There also was the leak that came out a couple days ago, which gave a small hint on what's going on. And it said, "Something secret steers us," which actually is a song from the soundtrack of Half-Life 2. Oh, e din nou cu sunete, probabil lumină, referindu-se la lumina verde, și văd în poza aia în colț, e niște oameni acolo, habar nu am, dar vom vedea. Even though this is the case, I think the name itself was a hint at what might be going on. But before we get into all this, you need to make sure that you like the video. And I also mentioned that only 29% of you guys were subscribed. This meant that more Zice de procentajul ăla de abonați. Ok, ce își face el intro? than Haideți să 71% începem. of you weren't subscribed. And day by day, we are getting closer to only 69% of you not being subscribed. If you want to help get to 69% before episode 69 fully ends, make sure to subscribe. We can probably get there either today or in the episode 69 part 2 analysis. Anyways, here we go. Episode 69 part 1 literally starts with a jump scare and sets the tone. Da, începe direct cu jumpscare-ul ăsta. Bro, ce are toaleta asta la ochi? O valvă? Ce are? Instantly. A strider-like small toilet attacks us, and this toilet actually is a reference to Valve, who made... Am uitat să activez subtitrările, mereu uit să fac asta. Scuzele mele, oameni buni, the gata? Half-Life games. We can literally see a valve stuck on his eye. E o valvă ca ochi, deci am zis bine. E o valvă, valve stuck under his eye. O aie blocată? Credeam că a pus-o el. Gen Science și a pus-o lui. Dar e blocată, aparent. Okay. Just like how the company Valve used to have something very similar. Oh, company. Nu știu de compania asta, dar seamănă, într-adevăr. And once again, we are in the POV of Plunger Cameraman, but because of what we are about... Suntem din nou din perspectiva cu Plunger Cameraman. Ok, cu desfundătoarele. Ok. Dar mi se păruse că mai târziu îl vedeam în față, deci cred că nu era el, se pare. Out to see, it's clear that a decent bit of time has passed, and Plunger Cameraman seems to have gotten some upgrades between episode 68 and episode 69. After the jump scare, he first punches this toilet with his right... Are niște upgrade-uri, adică are niște ghiare la pumni. Asta right hand, interesant. and the Valve toilet stabs Plunger Cameraman's left hand. But this doesn't stop Plunger Cameraman, because he actually reveals his first upgrade. Slowly, 4 little blades come out of his right hand, and he... Da, upgrade-urile cameramanului cu niște lame subțiri. Ok, dar sunt bune. Seems like a mini Wolverine. But that's not all, because... Da, de parcă ar fi un mini Wolverine, dacă știți, Wolverine din Marvel. Că știți că el avea ghearele alea. Bă, adevărat și asta, totuși. Right after he knocks the Valve toilet back, he pulls his plunger and something is clearly different. It now has spikes all over it, making it an extremely destructive weapon. It's good to Și find... are și o armă destructivă. Nu mai știu exact cum se numea arma asta. E o armă medievală, dar nu mai știu exact cum se numea. Buzdugan, parcă?
Parcă așa se numea buzdugan. See the plunger cameraman being able to use his plunger a lot better now that it has some upgrades. He swings the plunger so hard that the valve toilet hits the wall, and instead of flushing the toilet normally with his plunger, he smashes it into his face. But alongside that, we actually saw something weird just now. If you look at the ground when plunger cameraman knocks the valve toilet into the wall, Opa! E un schelet pe jos. Asta e ciudat. De ce e un schelet pe jos? we can actually see a human skeleton, yes. Da, Bro, ăsta chiar nu l-am observat, ești de bun? E un schelet de om în baza asta. Dar cum e posibil? Oamenii nu mai există, doar cameramani. Asta e super ciudat. Cred că e... Deci, prima dată, oamenii au fost în baza asta, dar au fost invadații de toalete și cred că i-au omorât pe toți. Și e de mult în corpul ăsta. E destul de ciudat. A real human skeleton, and these skeletons are actually scattered around the whole room. I think this actually might be one of the biggest hints we have gotten about the origin of the Skipidi toilets. Because if there are actual human bodies here, this probably means that the toilets weren't the ones who made this place. Alongside that, Da, exact ce vă ziceam și eu. one of the skeletons actually has a lab coat, and I think you know where I'm getting at. I don't know if this is the direction Dafuk is going, but there is a really good chance that the toilets actually were the results of some research and lab trials that went wrong. We can't really know what exactly happened if this is the case, but Studiul ăsta a fost foarte dubios, adică se întâmplă mult prea multe chestii. maybe these scientists were doing some experiments and created the toilets. As a result, the toilets went rouge and started spreading like the virus. But this makes me think of what the secret agent wants. If this experiment theory is Asta e sus aici, unde era tot războiul ăsta. Ia uite mă, cum se vede totul pe aici. Aha. true, I Că think there are știți că two era cineva lângă creator aici sus, dacă vă amintiți. possibilities about the secret agent that might also be true. Dar There is a possibility that the secret agent is trying to search for the truth of the toilet's origin. Or maybe he also used to be a scientist at this facility, and he might be trying to fix Deci creatorul i-a dat mecanismul ăsta care să deschidă ușile astea de hacking. Bă, ar avea sens pentru că raza e verde și ăsta are cu verde așa. Interesant. his old mistakes. We already know that he is a very smart individual because the gadgets he has are no joke, and he has abilities that suppresses normal humans. I'm sure that we'll get to know more about this topic in the next couple episodes because that seems to be the way we are going right now. After Plunger Cameraman kills the valve toilet, we also see the dark Da, Titan cu desfătătoare îl omoară pe toaleta cu valvele. speaker man going ham on all the toilets, and it seems like this place is Uite, și filled with paraziții parasite sunt toilets, aici. but the squad is too good to get infected. We actually see Dark Speakerman almost getting infected, but he removes the parasite toilet instantly and uses his speakers on him right before smashing into the ground. Uite cum vrea să-l infecteze, ați văzut? Dar n-a avut nicio șansă. This does make me wonder if he has an anti-parasitic body, because at this point I think every agent Deci are ceva antiparaziții corpului. Bă, vezi că e tare. Asta a avut și noul Titan TV Man upgradat, tot ceva de genul. and Titan should get one, if they don't have it. After this, we turn to our right side and a crazy scene awaits us. This scene actually was the Oricum e foarte tare ca o chestie asta, pentru că nu mai pot fi infectați, ceea ce e forță. leaked frame from couple days ago. But I'm not gonna lie, I could have never guessed what was happening there on the right bottom side. Bruh, what the hell are those two cameramen doing? If you know, but this is clearly Dafuk's Acolo sunt niște corpuri way de of saying this is cameramani episode morți. 69. In this scene, we see the lucky cameraman standing on top of a parasite toilet looking at his tablet to show us Ăsta cu îmbrăcămintea roșie, Lucky camera, pentru că nu moare niciodată. Ăsta chiar că e norocos. Ăsta e din primele episoade, ești de bun? the way, and there also is a full squad literally bullying a single toilet. I think this clearly shows that the cameraman and Și speaker mai mulți cameramani, adică uite acolo în dreapta,
sunt mai mulți cameramani care îi dau buni unei singure toalete. Ăla trage cu... E o sabie laser sau e un pur și simplu laser albastru? Nu pot da seama. Man at the back don't understand how serious this situation is, and we all know that Ăștia, cameramanii și boxele, nu înțeleg situația asta. it cost them their life later in the episode. The only ones that seem to understand how bad this situation is: the speaker man leaning on the wall, lucky cameraman, dark speaker man, and plunger cameraman. But whatever we saw until this point is literally nothing, because once we turn back to Dark Speaker Man, we get the first glimpse of what we are about to see. At the beginning of the episode, we saw that there were locked doors on this hallway. Exact, but when we are looking at the toalete după ușile alea. Dar nu înțeleg care-i treaba. Oare sunt niște experimente? Se fac experimente? Adică așa părea zona asta roșie, că s-ar face niște experimente pe toaletele astea. Dark Speaker Man, we see two toilets looking very scared from the inside of the locked room. After this, we slowly start walking through the corridor, and the first thing we see is a toilet that burning eternally inside the door. I think we can agree that he probably is one of the beings inside the whole Skipidi universe that has endured the most pain, if he has been burning like this ever since he was created. After this, plunger cameraman looks to the right side, and we see a big-headed toilet staring into the hallway. This probably is a reference to something or means something, but I have no idea what it is. If you do, make sure to comment it down below. A second later, we see the lucky cameraman going ahead of us with his tablet still in his hands to open the door, and we actually see one more human skeleton here, but that's not the only skeleton we see, because plunger cameraman turns to his left, and the last locked room we see actually has skull toilets. Uite, aici avem mai multe skull toilet. Țineți minte că mai era un skull toilet, dar mult mai mare, care ăla a apărut prima dată cu gazul ăla toxic, dacă țineți minte. Cred că era în episodul ăsta... Cred că 55, dacă nu mă înșel. Parcă în 55 era. It's just like the Berserk skeleton meme. Oh. After this, plunger cameraman looks behind him and he sees the speaker man dancing while walking through the corridor, and not gonna lie, the music kind of slapped right here, and once we turn back, the door is open and we are entering a huge room. But before you continue, I want to let you know about the Roblox game I've been cooking up for a while. If you like Roblox and Skibidi Toilet, deci există și pe Roblox-ul de ăsta cu Skibidi Toilet. Planning to launch the game sometime in the next 2 weeks, so if you don't want to miss it. Ok, ne zice el despre joc că vreau să revenim înapoi aici. Ok, perfect, suntem înapoi aici. But we have no idea what caused the fights or who fought the toilets. Seconds later, a cameraman head gets thrown next to us, which leads plunger cameraman to turn back, and we see a mutant toilet coming out of nowhere. He jumps down from the upper floor and literally assassinates the cameraman, who looks like the cameraman who went berserk in episode 66. We can clearly see that he is different from the other two mutant toilets, and he looks a lot more crazier compared to the other two. For some reason, I know that the other... Asta e cel mai puternic hibrid. Cam asta e chestia pe care o zic eu acum. Adică doar o puteți observa cât de greu two mutant toilets are not that normal either. But this guy just has a different vibe, and he also... Să fie ăla... Nu sunt sigur, adică are îmbrăcămintea la fel, dar nu sunt sigur dacă e tot ăla. Also has a metal arm, which probably very strong and most likely capable of great amounts of strength. After beheading the cameraman in front of him, the cameraman behind him actually tried to use the stun gun on him, but it seems like it doesn't affect him at all, other than the fact that blood was screaming with blood coming out of his mouth. Da, curge sângele în timp ce țipă. Mamă, cât de creepy e asta. Mouth. He tries to slash the plunger cameraman with his hands, but I'm assuming that the stun gun is at least doing some effect, because the mutant toilet can't reach to plunger cameraman in time. And plunger cameraman hits him with the spiky plunger twice once he gets back a little. But this doesn't stop the mutant toilet from holding the plunger cameraman's head and screaming into him.
But thankfully, the dark speaker man arrives in time, and he stabs the mutant toilet with his 2 knives, right before the mutant toilet throws him Și-a away. folosit ambele cuțite și l-a omorât. And right at this scene, we can also see another human skeleton on the right side. Uite, alt And maybe the schelet. blood Bro, sunt foarte multe schelete. Bă, astea nu l-am observat deloc, scheleții ăștia. Bro, de unde tot apar scheleții ăștia de oameni? and the toilet bodies Eu in this asta nu room are înțeleg. left over from the first days of the toilets being made and Am fighting ratat against the câteva human lucruri în scientists. episodul ăsta, pe Right bune, dacă after, nu. plunger cameraman throws his plunger into the mutant toilet's head, completely destroying his head Și and l-a killing him. omorât. Right after the Okay. mutant toilet dies, the alarms start going off, and we Toaleta actually see the mutantă locked moare doors și opening dă while startul unei alarme și deschide toate ușile. Deci de-aia s-au deschis toate ușile, că toaleta asta mutant a dat o alarmă după ce a murit și de-aia a deschis. Ok. Bă, ciudat, other toilets sincer. start coming from the hallway, Și and we apoi actually toate see some toaletele weird au mutant început să toilets vină, coming as uite, mai well. sunt, But it does seem Uite, mai vin încă 3 mutați din ăia, după vedeți? Mamă, asta e special. Și iese și toalete din ușile. Uite, iese și aia care arde. Mamă, deci e o nebunie ce se like întâmplă they are aici. some failed mutant toilets because they are acting a little more stupid compared to normal. Mă gândeam eu că sunt niște toalete eșuate de subăgate acolo. While this is going on, the lucky cameraman actually uses the remote he has to close the door to save Cameramanul everyone. folosește But as we already know, this won't telecomanda. really work. Once we turn back, we see that the lucky cameraman has opened a couple Deci doors already se întoarcă înapoi. and is waiting for us. Everyone starts rushing to save themselves, and we see a huge toilet that has a similar set of head equipment to vacuum toilet tries to come Opa! out. But the craziest thing happens, and we actually Ceva nebune se întâmplă. see the Michael Jackson toilet arrive at the scene. What? Bro, toaleta aia e Michael Jackson? Nu se poate. Bă, pe bune, e Michael Jackson? Nu se Right poate. before the bunker door closes down. Thanks to this, the speakermen start dancing, but this sadly was the stupidest thing they could have done, because literally seconds Uite, later, face after dansul ăsta. they Îți start bate joc de dancing, the partida Michael ăla n-a Jackson murit. toilet explodes the locked door. Deci, And we get toaleta a good asta glimpse of him for e a second, Michael and Jackson. he really is. Bro, nu mi-aș fi închipuit așa ceva. Eu mă gândeam că e altceva, că v-am zis că mi se pare cunoscută fața, dar nu mă așteptam să fie Michael Jackson. Ești de bun? Oh my god! Asta e super ciudat. Is upgraded a lot because he has anything ranging from buzzsaws and claws, but that's Da, not the most să și eu care fieră straie, are ghiare. important thing because the way he sounds is so freaking annoying and it would make me go crazy if I was in the squad Sunt super there. nebun. The cameraman really start rushing as fast as they can to escape from the Michael Dar încerc Jackson să alerge foarte repede ca să scape de toaleta Michael Jackson. toilet, but there are 2 cameramen who didn't make it in yet and are far behind. Ăștia fug We also pe see a aici. small detail on the boxes and it says 150686 on it, but I have no idea if this means anything. A zis 15686. Dar nu am We have nicio been idee ce este. Seeing more and more small details as Opa, uite, mai sunt niște scrisuri pe aici. Frangu.e scrie aici? Aba n-am ce scrie. text in these episodes, so I wanted to mention it. The dark speaker man literally takes the remote from the hands of the Da, vroia să ia telecomanda și să închidă ușa. Bro, ce egoist, vrea să-i lase pe ăștia în urmă. lucky cameraman because he wasn't closing the door and he uses it to close the door, even though plunger cameraman Uite, ăla a says închis wait with his ușa. hands. This leads the 2 cameramen to die. But this was a Și good decision cameramanii ăia by au Dark murit. Speaker Man because if he didn't take the matter to his own ce hands, nenorocit. everyone would have died. This really shows us that sometimes heroes have to sacrifice for the greater good. Și eroul și-a sacrificat aliații. It also seems like this door that they closed is stronger because the Michael Jackson toilet doesn't even try to destroy. A închis ușa și l-a blocat pe Michael Jackson acolo. Dar totuși a sacrificat pe ea. Adică e bine că nu mai poate ăla să vină pe ei, dar... It. Plunger cameraman slowly starts walking toward the dark speaker man, and we can Da. actually see dark speaker man reflecting on his actions.
Plunge cameraman s-a enervat. But with his anger, plunger cameraman pushes the dark speaker man and actually punches him twice right before punching a hole in the wall. Mamă, deci, ce pumn puternic, are cât crapă peretele. Deci... Not gonna lie, if plunger cameraman ever tries going for TV woman, I'm out. Blood literally sees red. Plunger cameraman looks outside of the glass door, and we see many toilets alongside the Michael Jackson toilet, and plunger cameraman does his signature move once more and flips off all of them right before turning back and moving with the squad. It also looks like only 5 of them are left, and I think we can say... Deci au mai rămas în total doar 5 agenți. Asasinul, 4 cameraman de ăștia normali și ăsta cu desfundătoarele. Bă, să sperăm că nu se pierd și nici ăștia, că ar fi destul de nașpa dacă ar muri și ei. Măcar să sperăm că îl găsesc pe Scientist într-un final, ca să-l omoare, nu știu, și apoi vede ei cum iese, că baza asta e super gigantică. Safely assume that only lucky cameraman, dark speaker man and the plunger cameraman exact, acum zice de așa că ar supraviețui, deci lucky cameramanul, da, că ăsta asasinul boxă, că așa îi zic eu, dar îi se spune dark speaker, nu cum îi zic eu, deci dark speaker, cameramanii ăștia normali și cameramanul cu desfundătoarele. Au mai rămas în viață și o să continue în următorul episod cu acest coridor imens. There's also another bunker door on the right. We'll see where they'll go in the next episode. This episode really was crazy, and I'm so curious as to what will happen in the next part. If you enjoyed today's video, make sure to like this video and subscribe. Also join my group on Roblox. Și da, unii cam ăsta a fost episod. Bă, un episod chiar foarte tare, foarte multe toalete ciudate și efectiv a apărut toaleta Michael Jackson. Bro, la asta nu m-aș fi gândit în viața mea să văd. Dar da, cam ăsta a fost episodul. Eu sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați pe butonașul de like și noi ne vom vedea data viitoare. Pa, pa!